Apropo de obezitate, ce se întâmplă cu un copil care, da, copiii noștri cresc, dezvoltă, sunt ok și la un moment dat încep să, da, parcă încep așa să devină mai pufoși și ne întrebăm, wow, ce s-a întâmplat cu el sau de ce ar trebui să ne întrebăm. Ce se întâmplă atunci când observăm un copilaș, un copil care are un aport de greutate mai semnificativ? Este el vizibil într-o încăpere sau atunci când intră într-o încăpere? Fără să vrem, nu neapărat că judecăm, ne atrage atenția. Deci, sub o formă sau alta, mesajul psihosomatic al obezității este uită-te la mine, mă vezi? Uite, sunt aici. O formă disfuncțională, de fapt, nu e o formă tocmai funcțională, emoțional, dar este o formă prin care copilul nostru strigă la noi, am nevoie să mă vezi, am nevoie de atenția ta, de mai mult timp cu tine, de tine, în general, sub toate formele. Ar putea să fie o ipoteză. Bine, sunt niște ipoteze, pot să fie și cauze, știu eu, fizice, funcționale, o tiroidă care nu funcționează sau mai știu și eu. Dar dacă lucrurile în general sunt ok, atunci trebuie să explorați și zona asta emoțională. Ce-l face? Oare de ce?